Afirmația pentru ziua 72 din programul Vindecarea Sufletului de Frică și Suferință de Deepak Chopra. Cer împlinirea, nu o voi confunda cu plăcerea. Cer împlinirea, nu o voi confunda cu plăcerea. Cer împlinirea, nu o voi confunda cu plăcerea. Aceasta este o afirmație despre ce înseamnă să fii fericit. Pentru ego este normal să caute plăcerea, gândind că, odată ce a găsit-o, rezultatul va fi fericirea. Plăcerea nu este totuși un antidot pentru durere. Dacă suferi, oricâte experiențe plăcute vei avea din exterior, nu-ți vor ușura chinul. Aceasta respinge prezumțiile egoului, dar nu înseamnă că e necesar să renunțăm la plăcere. În schimb, trebuie să înțelegem că fericirea vine dintr-o altă sursă. Care e această sursă? Este esența noastră neschimbătoare care se află în interior. Așa cum au afirmat înțelepții antici, cu toții știm ce înseamnă să te trezești din vis. Spiritul poate fi cunoscut la fel de ușor. După ce ai trăit un moment de trezire, visul plăcerii devine real. Această trezire trebuie să se întâmple repetate rânduri. Este necesar să conștientizezi acele momente în care ești vioi, vesel, viu, liber, nelimitat. Ele vin și pleacă, însă nu la fel ca lucrurile să se schimbe în jurul nostru. Esența noastră vine și pleacă, apare și dispare, în același mod în care soarele, odată ce e degajat de nori, strălucește în mod constant. Așa să fie și așa este, Doamne ajută!